toți nu preoțești și călugăresc. De asemenea, să ducem această slujbă cuvântătoare pentru toată lumea, pentru Sfânta Săvărnicească și Apostolică Biserică, pentru cei ce în curăție și viață cinstită, pentru mai mari orașelor și satelor și pe iubitoarea de Hristos oastră. Dă-le-lor, Doamne, pașnică, optimire, ca și noi într-o viață pașnică și netulburată să trăim în toată puternicia și demnitatea, pentru mântuirea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu care s-au păcălit, pentru iertarea păcatelor și odihna sufletelor robilor lui Dumnezeu păcăliți, în locul minat unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul, odihnește Dumnezeu nostru și să lășluiește Domnul și ne strălucește lumina feței tale. Întâi pomenește, Doamne, pe înalt preasfințitul arhiepiscopul și mitropolitul nostru Andrei, pe care îl dăruiește sfintelor tale biserici în pace, întreg, în cinste, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului tău. Și ne dă nouă cu gură și o inimă a slăvi și a cânta prea cinstitul și de mare cuvință în numele Tău, al Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și să fie milele Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, cu voi cu toți. Pe toți Sfinții pomenindu-i iară și iară în pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cinstitele daruri ce s-au adus și s-au sfințit Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce le-a primit pe dânsele în Sfântul cel mai presus de ceruri și duhovnicescul său jertfelnic, într-un miros de bună mireasmă duhovnicească, să ne trimită nouă Dumnezeescul Său har și darul Sfântului Duh să ne rugăm. Doamne, miluiește! Unitatea de credință și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Pace tuturor! Capetele noastre Domnului să le plecăm.
Și-a-de-o fică tinerea, cum pruncuț mic lângă ea. Pruncul e mic și-i desfășat de îngerii înconjurat. Îngerii în coruri cântă, lăudând pe Maica Sfântă. Sfântă ești ca Sfântul Soare, că ești Maică îndurătoare. Așa lăsat Dumnezeu să se nască Fiul Său. Așa lăsat precista să se nască Mesia. O, ce veste minunată, lângă Viflaim s-arată. Cerul strălucea
bună lui Crăciun. Numai oameni, veselindu, numai oameni, veselindu, sărai bună. Sărai bună lui Crăciun. Veselindu, Veselindu, vesel bună, cam ajuns, acest Crăciun, Crăciun, bun, sărai bună, Crăciun. Sărai bună, sărai bună lui Crăciun. Coloi jos, Doamne, mai jos, hainei randalerului Domnului, hainei randalerului Domnului. Sub un pomare floritu, hainei randalerului Domnului, hainei randalerului Domnului. Florile lor n-a păditu, hainei randalerului Domnului, hainei randalerului Domnului. Pe Domnul greu adormitul, hainei randalerului Domnului, hainei randalerului Domnului. Îngerii să-i auziți, florile d'albe, cum vă cântă de frumos florile d'albe, din nașterea lui Hristos, florile d'albe. Cum vă cântă de frumos florile d'albe, din nașterea lui Hristos, florile d'albe. Auziți unui glas de sus, florile d'albe. Astăzi s-a născut Iisus, florile d'albe. Îngerii cu graiul lor, florile d'albe, vă vestesc Mântuitor, florile d'albe. Îngerii cu graiul lor, florile d'albe, vă vestesc Mântuitor, florile d'albe. Ei vă îndeamnă fericiți, florile d'albe. Pe Mesia să-L primiți, florile d'albe. Cu păstorii să-L căutați, florile d'albe, inima să lasă-i dați, florile d'albe. Cu păstorii să-L căutați, florile d'albe, inima să lasă-i dați, florile d'albe. Și cu magii să-i cinstiți, florile
Astăzi s-a născut Iisus Hristos. Astăzi s-a născut Iisus Hristos. Fiul prorocii, fie Fie veslăvit, Hailerui și Hailerui Doamnelui Mărului, și Hailerui Doamnelui Mărului, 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 Mărului. Și dacă a venit neamănetul, Și dacă a venit neamărituit, lumea minunat, toți l-au lăudat, toți l-au lăudat Hailerui și Hailerui Doamnelui Mărului, și Hailerui Doamnelui Mărului, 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 Mărului. Bucurie-n case adus, Bucurie-n case adus, Fiul Domnului, Fiul Domnului, prin cuvântul prin cuvântul lui Hailerui și Hailerui Doamnelui Mărului, și Hailerui Doamnelui Mărului, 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 Mărului. lumea la oaltă-l preamăria, Lumea la oaltă-l preamăria, și le cătai și rod cătai prin rod acel prin norod, acel norod Hailerui și Hailerui Doamnelui Mărului, și Hailerui Doamnelui Mărului, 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 Mărului. însă pe Iisus nu l-a Însă aflat. pe Iisus nu l-a aflat, Prunicii au Prunicii ucis, au ucis, mamele au mamele au plâns, plâns Hailerui și Hailerui Doamnelui Mărului, și Hailerui Doamnelui Mărului, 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 Mărului. Tatăl a păzit Fiul iubit, Tatăl a păzit Fiul iubit, să vă să vă bucurați bucurați și să lăudați, și să lăudați Hailerui și Hailerui Doamnelui Mărului, și Hailerui Doamnelui Mărului, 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 Mărului. Dumnezeu cel sfânt, seara Crăciunului nostru, seara Crăciunului nostru, mare bucurie a fost. Fosta bucurie lume, fosta bucurie lume, de așa mare minune. Iosif și Sfânta Marie, Iosif și Sfânta Marie, pornind în călătorie, și-ajungând într-un oraș, și-ajungând într-un oraș,
totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Să se umple gurile noastre de lauda Ta, Doamne, ca să lăudăm slava Ta, că ne-ai învrednicit pe noi a ne împărtăși cu sfintele cele fără de moarte, prea cinstitele și de viață făcătoarele Tale taine. Întărește-ne pe noi într-o sfințenia Ta, toată ziua să ne învățăm dreptatea Ta. Aliluia, aliluia, aliluia. Dresurile dumnezeieștile, sfintele, preacuratele, nemuritoarele, cereștile de viață, făcătoarele, înfricoșătoarele lui Hristos taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat cerând, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, într-un numele Domnului, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Plinirea bisericii Tale o păzește, sfințește pe cei ce iubesc buna cuvința casei Tale. Tu pe aceștia îi preamărește cu dumnezească puterea Ta și nu ne lăsa pe noi, cei ce nădăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților și la tot poporul Tău, că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorând de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viață. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în viac, de acum și până în viac. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Binecuvântarea Domnului peste voi, cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, într-un numele Domnului preacuvioase Părinte binecuvintează. Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Sale, ale Sfinților, Slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale celui între Sfinți Părintelui nostru Ioan Gură de Aur, Arhiepiscopul Constantinopolului, ale Sfântului Ierar Spiridon, Episcopul Trimitundei, Făcătorul de minuni, și ale Sfințitului Mucenic Alexandru, Episcopul Ierusalimului, a căror pomenire o săvârșim,
ale Sfinților și Drepților Dumnezeiești, Părinții Joachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Dragii mei, cler și popor, trăim o zi excepțională, o sărbătoare cu totul deosebită, într-o mănăstire pe măsură. Toate acestea se datorează lui Dumnezeu, dar se datorează lui Dumnezeu pentru că unul dintre oamenii Lui și-a sfințit viața, a devenit Sfântul lui Dumnezeu și mijlocitor către Dumnezeu pentru oameni, nu altul decât Sfântul Ierarh Spiridon, episcopul Trimitundei, făcătorul de minuni, patronul acestei sfinte mănăstiri. Îmi închipuiam încă de cuseară cum va fi sărbătoarea aceasta la Mănăstirea Strâmba. Și n-am putut vedea decât în Duhul lui Dumnezeu, adică la nivel cosmic. Această sărbătoare, care se datorează Sfântul Ierarh Spiridon, nu poate fi trăită decât la nivel cosmic. Dacă ar fi doar să zicem că noi pomenim un sfânt ale cărui moaște sunt în Kerchira, în Corfu, în Grecia, și deja putem să ne gândim la nivelul de care vă spuneam. De asemenea, în întreaga creștinătate, astăzi este prăznuit Sfântul Ierarh Spiridon. Ne gândim că este un sfânt al secolului IV al erei creștine. Atunci când biserica era una nedespărțită, datorită factorilor politici între apus și răsărit. A rămas Sfântul Bisericii Ortodoxe, dar și Sfântul Bisericii Universale, a întregii creștinătăți. Mai ales că el a participat la primul sinod ecumenic de la Niceea din anul 325, când s-au luat decizii majore, inclusiv o parte din simbolul de credință pe care îl avem astăzi, respectiv credința în Sfânta Treime, credință pe care o au toți creștinii botezați în numele Sfintei Treimi. Cei care nu sunt botezați în numele Sfintei Treimi, chiar dacă se numesc creștini, trăiesc în minciună. Iată că biserica a purtat de grijă ca oamenii să aibă o credință dreaptă, una sfântă, sobornicească și apostolică, așa cum o mărturisim în rugăciunea noastră personală și mai ales la slujba Sfintei și Dumnezeieștii liturghii. Așadar, iubiții mei, avem un sfânt al Bisericii Universale și sărbătoarea lui nu poate fi decât una cosmică.
pentru că la liturghia noastră de astăzi, strălucitoare, dar smerită, au participat, ca de altfel la fiecare liturghie, mii și zeci de mii de îngeri. Ați auzit probabil glasul de taină al preotului, inclusiv heruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu câte 6 aripi. Deci cerul lui Dumnezeu și El prăznuiește astăzi. Dumnezeu însuși se face văzut trup și sânge și prin mijlocirea Sfântului Ierarh Spiridon ni se împărtășește în Sfintele Taine. Noi așa ar trebui să vedem toate Sfintele Liturghii, să ne dăm seama, iubiții mei, că ceea ce se întâmplă într-o biserică în timpul Sfintei Liturghii se întâmplă și în cerul lui Dumnezeu și în lumea întreagă și toată lumea și natura lui Dumnezeu participă la evenimentul întrupării, descoperirii, răstignirii, pătimirii, morții, învierii și înălțării Domnului nostru Iisus Hristos. Pentru că aceasta înseamnă Sfânta Liturghie, recapitularea operei de mântuire realizată prin Domnul nostru Iisus Hristos. Iar opera de mântuire pe care a realizat-o Domnul nostru a avut impact la nivel cosmic, a restaurat nu numai făptura omenească, întreaga făptură, întreaga natură, dacă vreți, întreg cosmosul, întreaga zidire pe care a făcut-o El. Și atunci ar trebui noi, în primul rând preoții, dar și dumneavoastră împreună slujitorii, cu preoții la Sfintele Altare, să ne dăm seama cât de mare este Sfânta Liturghie și cât de importanți sunt Sfinții noștri care au reușit să-și lărgească inima, precum spune Sfânta Scriptură, și să cuprindă în ființa lor întreaga făptură zidită de Dumnezeu. Aceștia sunt Sfinții, dragii mei. Noi oamenii suntem considerați microcosmosuri. De ce oare? Pentru că noi putem, sau în noi, încape întreg universul, așa cum a încăput în Maica Domnului, prin întrupare, însuși Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos. O taină capitală a credinței noastre, pe care trebuie să ne o însușim și să ne o însușim încât să devenim asemenea Sfinților care la rândul l-au întrupat în ființa lor pe Fiul lui Dumnezeu, de aceea îl și numim Fiul al lui Dumnezeu, pentru că a devenit și Fiul al omului. Cum a devenit Fiul al omului? Prin întrupare. Prin întrupare în ființa și în trupul unui om, și anume a Fecioarei Maria. Datorie a fiecărui creștin care se vrea mântuit și mai ales cel care se dorește sfânt al lui Dumnezeu, pentru că se cere imperativ: fiți sfinți precum Dumnezeu sfânt este. Și acestea, zicându-le, aș vrea să vă spun câteva amănunte din viața Sfântului Ierarh Spiridon. Unul dintre ele, deja vi l-am dezvăluit, acela că a fost un om al bisericii. Un om fără carte, dar
un teolog al bisericii pentru că știa să se roage și cel care se roagă este teolog și teolog este doar cel care se roagă. Nu este suficient să cunoști teologie, să fii acumulat această știință, pentru că o putem numi și așa. Trebuie neapărat să te rogi ca această știință să devină una cu trăirea ta, cu tine însuți. Degeaba îl înveți pe Dumnezeu din cărți și definiții care mai de care, mai sofisticate, dacă tu nu reușești să-L descoperi pe Dumnezeu în tine, în făptura ta, să-L faci pe Dumnezeu să vină în făptura ta și să devină una cu tine, sau mai degrabă tu una cu El. Pentru aceasta spunea marele nostru Petre Țuțea că laureata premiului Nobel nu este Newton sau un alt mare om de știință care au descoperit fel de lucruri, de pildă gravitația, pentru că vrednică de a fi laureata premiului Nobel este o babă de la cucuieții din deal, care se roagă chiar cu picioarele murdare în fața icoanei Maicii Domnului și care știe că Dumnezeu pe toate le ține. Ea nu știe să-i zică gravitație, dar știe că Dumnezeu le ține pe toate. Și o spune marele Petru Țuțea, ea este laureata premiului Nobel și în comparație cu cei care sunt laureați ai premiului Nobel în această lume, ea este cu mult mai mult. Așadar, dragii mei, cât de important este să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să-L trăim pe Dumnezeu. Și aceasta nu se poate fără rugăciune. Ori Sfântul Ierar Spiridon a fost un om al rugăciunii, un om al bisericii, episcopul bisericii, un om care a apărat dreapta credință în fața ereticilor, respectiv a ereziei lui Arie. Și cunoașteți minunea prin care a demonstrat foarte simplu, pe înțelesul tuturor, taina Sfintei Treimi. Pe lângă minunea cu cărămida, din care a ieșit apă, foc și pământul i-a rămas în mână, el însuși a mărturisit credința în Sfânta Treime, așa cum o mărturisim noi astăzi în simbolul de credință. Câți din părinții de la primul sinod ecumenic sunt pomeniți până astăzi, așa cum sunt pomeniți Sfântul Ierar Nicolae, de pildă, și Sfântul Ierar Spiridon, pentru că au fost câteva sute de părinți acolo. Ori un cioban, dragii mei, Sfântul Ierar Spiridon, un cioban fără școală, a demonstrat printr-o minune, dar și prin cuvânt teologic, ce înseamnă Dumnezeul nostru. Cum a putut el să facă acest lucru? Vă dau un exemplu care ne este foarte la îndemână. Dacă nu l-ați cunoscut pe viu, l-ați cunoscut din cărți și din auzite de părintele Ilie Cleopa de la Mănăstirea Siăstria. Un cioban care foarte mulți ani a stat la oile Mănăstirii Siăstria
dar care, atunci când a fost chemat să fie stareț, a uimit toată obștea. De ce? Pentru că atât cât a stat la oi, l-a descoperit pe Dumnezeu rugându-se și citind Sfinții Părinți. A fost un autodidact. Era neîntrecut. Cunoștea pe de rost texte ale Sfinților Părinți. Un cioban care, și aceasta probabil prea puțin o știți, la începutul anilor 90 a fost chemat să devină patriarh al României. Un cioban, pentru că și-au închipuit cei responsabili că trebuie restaurat felul de a gândi, de a conduce, de a acționa, inclusiv în biserică. Și atunci a fost chemat Părintele Ilie Cleopa, ciobanul de la Oi, ale mănăstirii Siastria, să fie patriarhul României. Dar înțelepciunea lui s-a vădit pe mai departe, pentru că i-a strâns pe toți duhovnicii mănăstirii, care erau mulți, s-a sfătuit cu ei și a primit sfatul părinților să nu accepte scaunul patriarhal, zicând că România are patriarh. Îl avea și a demonstrat-o patriarhul Teoctist, câte zile i-a mai dat Dumnezeu că este patriarhul României. Dar vă dau acest exemplu ca să vedeți ce a însemnat Sfântul Ierarh Spiridon pentru contemporanii lui și pentru lumea creștină până astăzi. Pentru că el a fost un om al bisericii prin excelență. Dar dincolo de această latură a fost și om între oameni. Spuneam aseară la Catedrala Mitropolitană din Cluj-Napoca că el a fost căsătorit. La un moment dat a rămas văduv. Și nu numai atât. Fiica lui care se călugărise a murit de tânără. Experiențe umane pe care mulți dintre noi le-au trăit pe pielea lor. Și spuneam aseară, oamenii de astăzi, când rămân văduvi, dar mai ales fără propriul lor copil, trăiesc o adevărată tragedie, intră în conflict cu Dumnezeu și se îmbolnăvesc cel puțin de depresie. Ori iată că Sfântul Ierarh Spiridon n-a intrat în conflict cu Dumnezeu. A încercat să deslușească felul în care Dumnezeu lucrează în viața lui. S-a dăruit mai mult lui Dumnezeu. Dăruindu-se total lui Dumnezeu, pentru că nu-l mai lega nimic. Și se vede că înțelegea uman suferința aproapelui, pentru că dacă veți citi viața lui și măcar acatistul, veți vedea la câte nevoi sociale a răspuns. Încă de la marginea morții, a prăpastiei acesteia pe care noi nu o înțelegem, până la cel mai mic copil, s-a străduit să-i scoată pe oameni din ghearele morții, să izbăvească pe oameni de păcat, să le dăruiască sănătate și să le dea hrană celor flămânzi, să izbăvească pe cei din primejdii și să le descopere lucruri pe care numai un om sfânt, străvăzător, le poate vedea. Ei,
Eu vă spun aceste lucruri fără să fiu punctual cu minunile pe care le-a săvârșit, care au fost nenumărate, pentru că trebuie să ne gândim la un om care a ajuns la vârsta de 80 de ani. Timp în care, sau dacă vreți, cu timp și fără timp, l-a slujit pe Dumnezeu și pe oameni. Acesta este omul și sfântul pe care noi îl prăznuim astăzi, dragii mei. Cât de mare șansă avem noi și cât de mult ar trebui să ne bucurăm de această zi și de acest mare sfânt al bisericii. Măcar în măsura în care El intervine în viața noastră. Știind, fiind faptul că El, chemat fiind în rugăciune, vine în ajutor. Și acest lucru se verifică de 17 veacuri, timp în care i s-au schimbat încălțările de nenumărate ori. Fizic, vă puteți închipui acest lucru. Fizic, un sfânt poate să vină în apropierea noastră. Acest lucru este o mărturie a multor oameni, dragii mei, în ceea ce îl privește pe Sfântul Ierarh Spiridon, dar nu numai pe el. Nenumărați sfinți au intervenit în viața oamenilor fizic, li s-au arătat și le-au spus ce trebuie să facă. Și poate, cu siguranță, fiecare dintre noi are o anumită experiență în această privință. Așadar, cât de mare sărbătoare este astăzi, pe atât de mare pe cât este Sfântul Ierarh Spiridon, față de care, dragii mei, trebuie să rămânem legați sufletește, dacă n-am făcut-o până astăzi, de azi înainte cu plus de măsură. Viața noastră ar fi mai săracă fără El și mai deplină cu El. Viața noastră ar fi mai singuratică fără El. Dar în comuniune cu El, cu această simțire că cineva este lângă mine sau cuiva îi pasă de mine. Așa de greu câteodată comunicăm cu Dumnezeu, care ni se pare foarte abstract, deși, cum o spuneam la început, întrupat, ne putem chiar împărtăși cu El trup și sânge. Atunci putem comunica prin oamenii care sunt și au fost asemenea nouă, dar care și-au sfințit viața și care pot mijloci, au îndrăzneală, cum spunem noi în rugăciuni, în fața lui Dumnezeu. Sfinții noștri, dragii mei, pe care neapărat trebuie să ni luăm ocrotitori și mijlocitori înaintea tronului lui Dumnezeu. Aș continua, aș face-o cu prisosință cât m-ar lumina Sfântul Ierarh Spiridon. Și oricum, 1000 de ani înaintea lui Dumnezeu este ca ziua de ieri care a trecut. Precum 80 de ani ai Sfântului Ierarh Spiridon, dar care 80 de ani ai Sfântului Ierarh Spiridon, să rețineți acest lucru, s-au prelungit până astăzi, încă 17 veacuri, aproape 1700 de ani.
Așa trebuie să înțelegem veșnicia lui Dumnezeu. Așa a înțeles-o Sfântul Ierarh Spiridon. Și dacă a înțeles-o, a rămas nemuritor. Pentru noi oamenii, cu atât mai mult în împărăția veșnică a lui Dumnezeu. Acestea fiind zise, vă transmit gândul bun al înalt preasfințitului Părinte Arhiepiscop și Mitropolit Andrei, care a promis că va fi de față în slujire și cuvânt la hramul de vară al anului viitor, în Duminica Tuturor Sfinților. De asemenea, mă bucur tare mult că sunt împreună cu obștii acestei mănăstiri și împreună cu cei care o conduc foarte responsabil. Și mă refer la obște mai mult decât la ziduri. Dar și zidurile sunt expresia unei armonii și conlucrări din obște. Ceea ce pentru noi, cei de la centrul eparhial, este o mare nădejde. Și această nădejde, noi în biserică o avem ca virtute, iar virtutea este eternă și nădăjduim ca această obște să se înveșnicească precum se înveșnicesc aceste ziduri în veșnicia lumii pe care o trăim. Și mai mult, în veșnicia lui Dumnezeu, atunci când fiecăruia îi va veni sorocul. Mă bucur de asemenea de împreună slujire cu Părintele Protopop, cu părinții stareți și duhovnici, cu părinții care unii dintre ei îmi sunt și fii duhovnicești, alții colegi chiar, oricum toți slujitori ai Sfântului Altar. Este un prilej extraordinar, dragii mei, să slujești la oaltă, să te bucuri și să trăiești o comuniune euharistică, împărtășindu-te din același potir, având conștiința rugăciunii din liturghia Sfântului Vasile cel Mare, iar pe noi, pe toți, care ne împărtășim dintr-o pâine și dintr-un potir, să ne unești unul cu altul prin împărtășirea aceluia Sfânt Duh. Și acestea fiind zise, cum spuneam, mă bucur de asemenea că sunt împreună cu frățiile voastre. Ziceam de sărbătoare cosmică, liturghie cosmică, dar pot să vorbesc despre o comuniune efectiv cosmică. Sunteți din atâtea locuri aici astăzi. Pe marea majoritate vă și cunosc. Păi, nu este minunat Dumnezeu întru sfinții Lui? Și sfinții bisericii, dragii mei, cel puțin în primele veacuri creștine, erau numiți cei care participau la Sfânta Liturghie. De aceea se și spune să luăm aminte Sfintele vouă Sfinților, pentru că vouă Sfinților înseamnă cei care participă efectiv la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Îi mulțumesc lui Dumnezeu, Maicii Domnului, Sfântului Ierarh Spiridon, Părintelui Paisie, Maicii Starețe, părinților și dumneavoastră tuturor. Aș fi încheiat cu un cuvânt al Mitropolitului Bartolomeu. Dar aducerea aminte de el pentru noi este foarte vie și n-am să mai adaug. Să nu-l uitați, pentru că Mitropolitul Bartolomeu
a fost un urmaș demn al Sfântului Ierarh Spiridon. Deși n-a văzut niciodată Grecia, spunea mitropolitul Bartolomeu, iată că tot vă spun ceva, l-a iubit pe Sfântul Ierarh Spiridon și respectiv Sfântul Ierarh Spiridon l-a iubit pe el. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Și al Fiului și al Sfântului Duh. Ca și gazdă, se cuvine să aduc mulțumiri în numele obștii, în primul rând, Bunului Dumnezeu, cum spunea Părintele Maicii Domnului, mama noastră, Sfântul Ierarh Spiridon, ocrotitorul nostru, protectorul nostru și Părintele nostru. Și tuturor sfinților, pentru că această biserică în care suntem este închinată tuturor sfinților. Vreau să îi mulțumesc în al preasfințitului mitropolit Andrei pentru că l-a delegat astăzi ca să conducă această sfântă liturghie pe Părintele nostru, pe Părintele Dumitru, exarhul nostru, care îl știți. Și spuneam, Părinte, și aceasta o spuneam de atâtea ori, Părintele, cel puțin pentru mine și pentru unii din slujitorii Sfântului Altar, este și exarh, este și duhovnic, mi-a fost și stareț, dar este Părinte. Și cred că în acest cuvânt se cuprinde, de fapt, totul. De aceea vreau să mulțumesc Părintelui Dumitru pentru că a venit astăzi în mijlocul nostru și să-i transmiteți mulțumirile în al preasfințitului arhiepiscop și mitropolit Andrei și că îl așteptăm, după cum v-a spus Părintele, îl așteptăm la hramul de vară. Vreau să mulțumesc și celorlalți slujitori, Părintelui Protopop Alexandru Vidican, care vreau să-i spun și la mulți ani, pentru că este și ziua numelui și iarăși mă bucur că este în mijlocul nostru. Mulțumesc părinților care au venit, duhovnici, stareți, părinților din vecinătate. Vreau să mulțumesc corului Maria, vreau să mulțumesc Doamnei Cornelia, vreau să mulțumesc maicilor, starețe, părinților. Vreau să vă mulțumesc dumneavoastră tuturor și ca și oarecum final de an, vreau să mulțumesc tuturor celor care ne-au sprijinit. Și mă uitam în timpul Sfintei Liturghii că dacă ar fi să dau nume, cred că mi-ar trebui să vă pomenesc pe fiecare dintre dumneavoastră. Începând cu Părintele Dumitru, care nu ne-a sprijinit doar moral, ci și material. Deci cu cel care a condus Sfânta Liturghie de astăzi și cu Lelea Ioană, cu Lelea Anastasie, cu dumneavoastră, cu doamna Maria, cu doamna Oprița, oriunde privesc. Sunteți cei care a sprijinit această mănăstire și a ajuns în această stare care eu acum împreună cu obștea doar putem să spunem îi mulțumim lui Dumnezeu. Pentru că aici, în acești pereți, suntem și noi obștea, dar sunteți dumneavoastră, care, cum spunea Părintele, v-ați înveșnicit în această biserică și este un slogan care se aude tot mai mult în aceste zile, că ne dorim spitale și nu catedrale. Dar eu vă doresc un lucru, să vă înveșniciți în catedrale și nu în spitale.
să vă înveșniciți în catedrale și în biserici și nu în spitale. Și spitalele trebuie, și școala trebuie, și armata trebuie, dar toți facem parte din această biserică, în care, în această biserică, găsim și catedră, în această biserică găsim și medic, în această biserică găsim și armată, orice găsim în biserică. Și de aceea eu vă doresc aici, acum, să vă înveșniciți în catedrale și nu în spitale. Vreau să vă mulțumesc tuturor. Vreau să mulțumesc pentru că, iată, cele ale Mariei se apropie de sfârșit. Acum, cele ale Martei, la ieșire, o să fiți așteptați iarăși cu cele ale Martei. Și în acest an s-a îngrijit de cele ale Martei o familie din Josenii Bârgăului, familia Nemeș Vasile și Nemeș Dana. Cred că care sunteți din zonă îi cunoașteți de Nemțucu. Le mulțumim pentru că în acest an s-au îngrijit de cele ale Martei. Și mă gândeam oarecum în timpul Sfintei Liturghii, pentru că, vedeți, m-am oprit puțin, pentru că cineva mi-a atras și cred că este în biserică, când mi-a atras atenția că de ce mă gândesc în timpul Sfintei Liturghii și la altele. Dar aș vrea să nu mă gândesc, dar trebuie să mă gândesc. Și îi mulțumesc pentru că mi-a atras atenția ca să nu mă gândesc prea mult. De aceea le mulțumesc acestor oameni și mă gândeam, iarăși, ca să continui ceea ce vă spuneam, le mulțumesc pentru că ei se înveșnicesc în dumneavoastră. Prin ceea ce fac, se înveșnicesc în fiecare dintre dumneavoastră și vreau să mulțumesc iarăși celor care de fiecare dată îi uit, celor care ne sprijină în aceste zile ca să putem să realizăm hramul și să fie cât se poate de frumos și de liniște. De aceea le mulțumesc tuturor celor care ne-au sprijinit în aceste zile, pentru că nu este ușor. Chiar dacă este un hram mai mic, dar nu este ușor de organizat și apar de multe ori și nemulțumiri și neliniști, dar toate ne aduc la liniște și la pace când este la final. De aceea le mulțumesc și vă mulțumesc tuturor. Dacă cumva am omis pe cineva, să mă iertați, dar în cuvânt tuturor cred că vă cuprind pe toți. Iertați. Rugăciunea și apoi, bineînțeles, strana va cânta, dorindu-vă ceea ce vă dorim noi tuturor, pentru că se apropie și sărbătorile, dar în special celor care poartă numele Sfântului Ierarh Alexandru, începând cu Părintele Protopop. Dar rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să primească Sfintele rugăciuni, să vă binecuvinteze și la mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască la mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască la